Io? Binecuvântat ești Dumnezeul nostru, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, slavă ție Dumnezeul nostru, slavă ție Împărată și Înumbietul de Duh Adevărului, care pretindești toate, împlinești vestielul bunătății de tot de viață, vino și te sărășluiește într-un noi și ne curățește în toată întrecea și mântuiește bunurile spre noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mânește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mânește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mânește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, mânește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără dregile noastre sfinte. Cercetează și vindecă neputințe noastre pentru Sfântul numele Tău, Doamne, și Doamne, și Doamne, și slavă Tatălui și Fiului și Sfântul și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă de nouă astăzi, și iată nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșitilor noștri. Și nu vedem pe noi nistită și ne izbăvește de cel viclean, ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miliește-mă Dumnezeu după mare mila Ta și pe mulțimea întâlnări Ta și trebuie fără dinerea mea. Mai vreau tot mă spală de fără dinerea de păcatul meu, vreau să-și căpără de gemea cum și păcatul meu, că mi-este pururea. Ție unii am greșit și rău înainte, te-am făcut așa, că depinești tu cuvinte tău și viitor, că vindecatul, că iată adevărul ai vin celălalt, dar cele ascunse de sunt al cel plântare mea, ta nici rovie, nu cruce și mai curățit spalaude și mai tot din zăpada mea avri. Auzi, lumea mea, da, bucurie și veselie, bucurase, oase, cele smerite, întoarce față ta, adică de păcate mele și toate, fără de ce mele ștergere. Inima curată, deși tu ne Dumnezeu și tu dreptul nu ești în cel umplare mei, nu mă repăda pe la față ta și Duhul tot ce sunt ceva de la mine. Dă-mi-e Duhul mântuit, dar și Duhul stăpânitor mă întărește învățarea cei fără de scăita și că niciodată trebuie să îmi întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge Dumnezeu, Dumnezeu mântuirii mele, bucurase va limba mea de toate, Doamne, buzele mele deschide și gura mea mea este laudă Ta, că ai fi voie jefă, ți-aș fi dat ardere de tot bune binevoie. Jefa Dumnezeu este Duhul lui din mama frântă zmerită Dumnezeu nouăsit. Fă bine, Doamne, într-o bună voie Ta Sionului, să se zidească zidul Ierusalimului, atunci vei prin voi jefa dreptății prin noțul și arde tot acum pune pe altarul Tău viței. Dumnezeu este Domnul și arată nouă, bine este cuvântat, cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și arată nouă, bine este cuvântat, cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și arată nouă, bine este cuvântat, cel ce vine într-un numele Domnului. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu ferim cei ce ne drăjim cu Tine și să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfântești Dumnezeul nostru și Ție slavă Ți înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum a sosit vremea care sfințește pe toți și ne așteaptă dreptul judecător și te întoarce suflet de către pocăința desfrânată care cu lacrimi striga, Doamne, miluiește-mă! Hristoase, cel ce-ai revărsat cu curge în mari zborul tămăduirilor în biserica cea preacurată a Fecioarei, doctorul sufletelor și ale trupurilor noastre îndreptează astăzi prin stropirea binecuvântării Tale toate bolile celor neputincioși. Fecioară-i născut neispitit de nuntă și Fecioară-i rămas mai gândit născătoare de Dumnezeu Marie, roagă pe Hristos Dumnezeu nostru să ne mântuiască pe noi. Preasfântă născătoare de Dumnezeu Fecioară, îndreptează lucrurile mele noastre iertare păcatelor noastre când cântăm noi cântare cea îngerească. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor și Duhului.
Evanghelie, ce de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan citirul. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Aminte, în vremea aceea s-a suit Iisus în Ierusalim, iar în Ierusalim, lângă poarta oinelor scăldătoare, care se numea pe vrește Vitezda, având 15 voare, în acest zicea mulțime multă de bolnavi, orbi, șchiopi, uscați, așteptând miscarea apei, căci un înger al Domnului se cobora la vreme scăldătoare și tulbura apa, și cine intra după întâi după tulburarea apei se făcea sănătos, de orice boală era cuprins. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Cu pace Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea, cu venirea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca smogoare peste apa aceasta lucrarea și lucrățitoare, a trim și nume pe Iisus de fire, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta tămăduitoare sufletul și trupul, zbunătoare toată puterea și vătimnică, să trimite harul izbăvirii binecuvântare Iordanului, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să trimite din belșug Dumnezeu sau har asupra așezământului acesta, și asupra robilor săi, Cristinela, Delia, Mihaela, Cristina, Roxana, Mihaela, Marinica, Mihaela, Iulia, Vasilica, Gabriela, Ciprian, Petrina, Daniel, Florentina, Camelia, Irina, Nicolae, Cătălina, Cremioara, Maria, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să fie împreună lucrător și sprijinitor în toate activitățile cele bune pe care lumina dumnezeiască voie să le săvârșească, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să fii zbăviței și noi de tot necazul, mânia primejdea și nevoia apără, mântuiește, miluiește, ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul tău! Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita, stăpână noastră, mesunăscătoarea, și pură Fecioară Maria cu toți sfinții să o pomenim. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Fie, Doamne! Că ți se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului tău. Capetele noastre, Domnului, să ne plecăm, să ne plecăm. Ție, Doamne! Dumnezeule, Dumnezeul nostru, cel ce în vremea lui Moise ai preschimbat apa cea mare în apă dulce pentru poporul tău. Și apele cele vătămătoare în vremea lui Elisei le-a vindecat. Cel ce ai sfințit apele Iordanului, cu arătarea ta cea fără de prihar, însuși acum stăpâni, sfințește apa aceasta. Amin. Însuși acum stăpâni, sfințește apa aceasta. Însuși acum stăpâni, sfințește și apa aceasta și de tuturor celor care vor gusta și se vor zdrobi cu ea. Izvor de binecuvântare, tămăduirea porilor și a patimilor, sfințirea caselor, izbăvire de orice lucru potrivnic, văzut și nevăzut. Ca ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, pace tuturor! Capitele voastre Domnului să le plecați! Pleacă, Doamne, urechea ta și rost prin noi, Tu, Cel ce ai primit, a te boteza în Iordan și ai sfințit apele și ne binecuvântează pe noi, pe toți care, prin plecare cu capului nostru, arătăm semnul supunerii și ne vrednicește a ne umple de sfințenie ta prin gustare și topiri cu apa aceasta. Și să fie nouă, Doamne, spre sănătatea sufletului și a trupului, că Tu ești sfințirea sufletelor și trupurilor noastre și Ție slavă și mulțumire închinăm și înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce cu nespusă Ta iubire de oameni, ai cercetat neamul omenești, ai dorit prin cuvântarea Ta tuturor celor sa rogație, ție ne rugăm și de la Tine cerim. Caută acum și spre lăcașul acesta și spre robii Tăi, Cristinel, Deile, Mihaela, Cristina, Roxana, Mihaela, Marenica, Mihaela, Iulia, Vasilica, Gabriela, Ciprian, Petrina, Daniela, Florentina, Camele, Irina, Nicolae, Cătălină, Crămioara, Marie, toți ne facem la această Dumnezeu slujbă, care ne dăjduim de puterea ajutorului Tău voiesc, a începem această lucrare și dăjduiește lor, spor în toate și binecuvinteați pe ei și toată osteneala lor. Păzește-i neispitiți de orice rău, dăruindu-o din belșug lor și cel ce vor fi și vor lucra împreună cu dânsii, pace, dragoste, înțelegere și dreptate. Revarsă peste ei milele Tale cele bogate și îndreptează pașii lor spre toată fapta bună. Că Dumnezeu mire și al îndurărilor și al iubirii de oameni ești și Ție slavă înălțăm. Împreună ce-a făcut al Tău până și prea Sfânt, prea Sfântului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, în mare mila Ta, ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuire, cercetare, lăsare și iertare, păcat, Dumnezeu. Cristinel, Dele, Mihaela, Cristina, Roxana, Mihaela, Marinica, Mihaela, Iulia, Vasilica, Gabriela, Ciprian, Petrina, Daniel, Florentina, Camele, Irina, Neculai, Cătălină, Cămioara, Mare, știți fiecare ți-ați numele care nu v-ați auzit aici? Și pentru că ați lisit rog toată greșeala, cea de voi și cea fără de voie, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm ca să păzească așezământul acesta, satul acesta, țara aceasta și toate orașele și sate, de foamete, de boală, de morimuri, cutremuri, potopi, foghi, sabie, devenirea celor de-al neam astfel războice între noi, pentru că am blând și les deșteptător, să fie Dumnezeul nostru împrăște mânia care se pornește pe toate astfel noastră. Pace nu se dorească, auzi-ne și miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeu nostru, nădejdea noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Hristos, adevărat Dumnezeu nostru, pentru găciune prea curată, Maice Sfântă, cu puterea cinstit și viațăfăcătorului cruci și pentru găciunile tuturor sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască, vrem ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Dumnezeu să primească găciune și să fii spor și să aveți de lucru aici. Să merita un magazin mai către așa, nu aici, așa.
Da. O locație de asta așa. Nu, adică am retrat așa. Da, nu, gata. Preferiți, doamnă, babă, că s-a ajuns și la slujă, dar bine iertați. Vă mulțumim. Să rămânăți. Vreau să vă mulțumesc. Da. Nu vă să-ți spun ce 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 vă să-ți